punea, voia să întreb pe Raluca dacă ea chiar și-ar tăia părul pentru un film. Eu mă uitam la tine și mă gândeam, eu nu mă fac actriță, dacă trebuie să-mi tai părul, M-ai întrebat dacă mi-aș tăia părul pentru un film? Da, da. Chiar l-ai tăiat, serios? Și încă l-ai luat. Ok, atunci... Da, nu, m-am tuns pe bune, da, nu. De ce ați făcut? Oh, bine, ești prof, ești super atunci. Da, mersi frumos. A crescut de atunci, da. Dumneavoastră v-ați tunde pentru un film? Eu mi-aș lăsa părul lung pentru un film. Atunci tu ai fost păcălit, adică reacția de la final e pe bune. Când l-ai văzut fără glugă, nu? A fost surpriză. Da. Deci ce ați văzut acolo în final a fost ideea lui Dragoș și a fost surpriză pentru ea. Mulțumesc, Dragoș. Vai. Și reacția a fost una naturală, nu? Reacția. Da. Eu am o întrebare pentru Dragoș. Bună. Bună. E primul rol de gen, nu? Romantic, îndrăgostit. Cum te-ai simțit? Păi, noi suntem obișnuiți cu tine să fii băiatul dur, să fii... Și eu. Nu, cum a fost rolul pentru tine? Cum l-ai simțit? Da, intrăm așa într-o bucătărie interioară. Eu nu cred că rolurile se iau așa la pachet, adică e o haină pe care o îmbraci, desfaci fermoarul și se mulează pe tine sau nu. Sunt mici bucățele, așa văd eu rolul. O secvență, o situație, un partener, un scenariu, un regizor, niște replici, niște reacții și așa mai departe. Și dacă le iei așa din mic în mic, teoretic poți să faci aproape orice. Teoretic. Așa m-am raportat eu la acest... Se mai aude? La acest personaj. Adică, în general, fac așa și... Cred că asta a făcut să-mi fie mai ușor decât credeam eu la început. Când a fost filmat filmul, ai zis că e înainte de selfie. Iar că tot nu merge. Mai merge? Mai merge? Merge. Ok. A fost filmat în 2013. Am început în 2012 decembrie cu niște establishing shots în Brașov și ne-am întors în februarie 2013 să filmăm cu actorii. N-am făcut eu rost de bani de data asta la filmul ăsta, cum s-a întâmplat la Selfie 2 urmează. Este producător, cum s-a văzut, Media Pro Pictures și Zazu Film ca distribuitor. A fost acolo o echipă mare, nu știu să zic bugetul, auzisem ceva, dar e posibil neoficial, undeva la $600.000. Pentru puțin. Bună seara și felicitări pentru că aveți curajul să faceți filme care sunt pentru public și nu doar pentru festivaluri. Deși filmul ăsta a ajuns prin festivaluri, aș vrea să știu cum a fost privit afară. Asta e una dintre întrebări. Doi, cum vă simțiți ca regizoare într-o industrie care este dominată cumva de regizori de sex masculin? Și a treia întrebare este pe cât timp s-a derulat producția, cât a durat din momentul în care ați scris scenariul până în etapa asta de premieră? 3 întrebări. Care era prima? Ok. Am fost, mulțumesc în primul rând pentru aprecieri. Am fost cu Raluca la Festivalul de Film de la Mons și am avut surpriza plăcută ca în Festivalul Filmelor de Dragoste să fie primit foarte bine. El, cum bine a spus, a fost în festivaluri, în multe festivaluri, dar cred că cel mai mare test este aici. După cum ați spus, nu e neapărat un film de festival, e un film pentru public, e un film ca oamenii să se bucure, mai ales în preajma sărbătorilor. Așa, a doua întrebare era cât a durat. Cât a durat din 2012 până anul trecut în noiembrie a fost gata, predat către Media Pro Pictures.
Da. Nu cred că e neapărat o diferență. Atâta timp cât îți faci meseria bine, cred că ești respectat și ca bărbat și ca femeie. Nu simt o diferență majoră sau n-am simțit o provocare. Mulțumesc. Știm cam care e procedura când se scriu scenarii pe la Hollywood, că sunt echipe întregi, unii sunt specializați pe dialoguri, alții, mă rog, aici e vorba de un tandem, am văzut. Unele replici sunt absolut savuroase, ați auzit, am râs cu toții ca la comedie autentică. Cum anume a fost diviziunea scrierii scenariului pentru filmul ăsta? Cu replici, cu acțiune, cum anume ați făcut? Primele 7 drafturi au fost scrise de mine singură și de atunci m-am și lăsat de scris singură. Pentru că există un mare risc să te îndrăgostești teribil de ceea ce scrii și să nu mai poți modifica, să ți se pare totul foarte bine. Și am dat și altora să citească, mi-au zis că nu era tocmai așa bine cum credeam eu. Și așa am ajuns să colaborez cu Dan Chiriac, Mimi Brănescu, deși nu e trecut pe generic, m-a ajutat și el la scrierea scenariului, a stat o noapte întreagă cu mine și am corectat. Cred că a fost un proces destul de lung, a avut 21 de variante. A fost vreunul dintre roluri scris cu actorul în minte? Nu. De obicei fac așa am făcut la selfie pentru câteva De-aia era întrebarea. Aici nu. Au fost căutați și ei sunt astăzi aici pentru că au fost cei mai buni din casting. Ok, și de ce trebuie să fie un film care se numește poveste de dragoste, love story? De ce trebuie să fie dedicat unei perioade care ne face, să zicem, mai permisiv pentru genul ăsta de scenarii, așa, de iubire, de, mă rog, ne antrenează într-un fel care rezonează cu sărbătorile de iarnă? Nu putem să iubim, de exemplu, când este între Paște și Crăciun, vara, nu? Cu siguranță. Da, dar n-a fost intenționat, deși acum mă gândesc că e într-adevăr o perioadă propice, dar nu, eu m-am îndrăgostit în ajun de Crăciun și e cumva legat de povestea mea de dragoste. De asta am ținut morțiși să se întâmple de Crăciun. Și atmosfera de Crăciun în Brașov e cu atât mai frumoasă. Ce alte elemente din realitate mai sunt aduse în povestea asta? Partidele de sex. Mulțumesc. Am și o întrebare, Cristian Florea, sunt de la cristianflorea.ro. E o întrebare pentru toți 4. Ce vi s-a părut cel mai greu în tot proiectul ăsta? Frigul. Mersi. De la mic la mare. Cel mai greu din acest proiect a fost frigul, pentru că am filmat la Brașov și știți cum e temperatura acolo, este foarte frig. Am avut noroc pentru că cele de la costume, domnișoarele de la costume au avut grijă de mine și cred că și de restul. Așa? Și ne puneau săculețe cu diferite substanțe să ne încălzească mâinile, ne dădeau geci, pături. Bine, poate pentru mine și restul a fost o experiență de neuitat, cum am filmat la Brașov. Da, nu știu exact să pun degetul pe ce a fost cel mai greu. Cred că cel mai greu a fost repetiții înainte de filmare, pentru că Cristina a insistat foarte mult să repetăm tot ce se putea repeta și lucrul ăsta a făcut ca filmarea să meargă cât de ușor poate să meargă o filmare. Și atunci n-am întâmpinat greutăți majore la filmare, plus că orice moment mai dificil era trecut cu foarte mult umor datorită partenerului meu de scenă.
Și atunci, nu, pur și simplu n-am avut niciun moment foarte, foarte dificil. La repetiții, în schimb, știu că am avut zile în care ne-am bătut creierii cu diferite scene, ne sunam noaptea, ne mai venea o idee, mai modificam, mai repetam o dată, renunțam, nu ne mai plăcea, o luam de la capăt, deci cumva toată perioada asta de pregătiri dinainte a fost mai dificilă pentru mine, cel puțin. Și pentru mine a fost foarte dificilă filmarea la Brașov noaptea. Știu că am filmat cu Febră 40 și eu și Dragoș, ceea ce ne-a dat și mai mult așa curaj să mergem până în Pânzele Albe. Și tunsul Ralucăi, cred că a fost, dacă nu la fel de greu, cât pentru ea, cât și pentru mine. Lacrimile alea pe care le vedeți sunt sigur adevărate și la videoasist erau și ale mele. A fost dificil. Mă gândesc, a întrebat Ileana mai devreme cum ai intrat în rol sau nu știu cum. Eu mă prezint așa, sau îmi place să cred despre mine că sunt un actor tehnic. Mă rog. Ce înseamnă asta? Cred că vă închipuiți. Vă dau 2 exemple. Am jucat într-un film în care trebuia să întorc o mașină cu frâna de mână care se mutase la picior. Mâna dreaptă o țineam pe volan și mâna stângă cu un pistol trebuia să trag exact în momentul în care mașina ajungea în fața unui exploziv, unei chestii explozibile. Mi s-a făcut mai ușor decât să zic te iubesc în film. Nu știu de ce, De asta te-am întrebat. dar e o chestie, e ceva care nu dau seama, probabil că așa sunt eu format, nu știu exact care e explicația. Dar prefer să răsucesc, dacă e de preferință, da, prefer. Mi se pare foarte complicat să... Nu știu dacă, poate voi fiind în presă, fiind blogger, fiind oameni de oarecum de meserie sau avizați, dacă nu de meserie, actoria în general, așa ni se spunea în facultate, e ca și cum te-ai dezbrăca în fața publicului. Nu te dezbraci fizic, te dezbraci emoțional, psihic. Chestia asta, să spui te iubesc în fața camerelor, parcă e un soi de dezbrăcare destul de completă. Deci mie asta mi s-a părut cel mai complicat. Aș vrea să întreb ceva legat de unul dintre actorii care nu este prezent aici. În momentul în care am văzut în distribuție pe Ducu Darie, m-am cam speriat așa puțin, dar e foarte bun. Cum te-ai gândit la el doar pentru că e regizor sau cum a fost procesul de selecție pentru el, în mod special? Ducu Darie. Mă bucur că spuneți că v-a plăcut și mie îmi place. Aici m-a ajutat Adrian Sârbu cu recomandarea lui. Căutam pe cineva în acest rol și el mi-a zis se potrivește perfect Ducu Darie. Ok, am zis hai să verificăm. Și am repetat și a fost o surpriză plăcută și astfel a rămas în film și sunt bucuroasă de ce a ieșit. Și pentru mine o surpriză plăcută. Cum aducem românul la film românesc? Cum convingem oamenii că e mai bine să vină să vadă poveste de dragoste decât nu știu ce se mai lansează acum zilele astea, blogării? Cred că ar trebui să vină la orice film românesc. După părerea mea, e bine că există și celelalte genuri care ne-au adus un renume la festivalurile de la Cannes și Berlin. Sigur că trebuie să existe și astfel de filme mai comerciale. O industrie sănătoasă este cu tot felul de filme și cum în Franța și în alte țări lumea dă buluc la film să vadă cu mândrie ce se produce în țara lor, cred că cumva ar fi frumos și din partea românilor să vină cu mândrie la filmele
românești, indiferent că sunt pentru festival sau pentru public, pentru o industrie sănătoasă, pentru că e foarte greu și pentru colegii mei și pentru noi să facem film și să supraviețuim în această industrie dacă publicul nu vine să vadă filmele.